Pe traseul marcat cu linie roșie vom ajunge la schitul Daniel Sihastru de la Râpa lui Coroi, folosind poteca montană obișnuită, cu plecare din drumul nemodernizat dintre mănăstirile Sihăstria și Sihla. În față, drumul coboară spre mănăstirea Sihăstria la 6,2 km, iar în partea opusă urcă 1,8 km la mănăstirea Sihla, vestită pentru peștera Sfintei Teodora. De aici, din locul marcat cu o troiță, vom merge pe jos la schitul Daniel Sihastru, lăsând mașinile în refugiul de pe marginea drumului. Pe o punte traversăm un torent cu apă, după care vom urca abrupt versantul muntelui. Se zice că în perioada de construcție a schitului, pelerinii găseau aici, la capătul punții, diverse materiale de construcție și fiecare transporta în mână câte ceva, după puteri. Distanța nu e deloc mare, circa 1 km în linie dreaptă și poate spre 2 km dacă adăugăm curbele și diferența de nivel, dar panta puternică de la început, mai ales pentru cei neantrenați, poate transforma traseul într-un drum al Golgotei. După cum remarcați, poteca este foarte bine marcată cu indicatoare, icoane, cruci și semnul crucii vopsit în verde pe copaci. Oricum, rătăcirea drumului este imposibilă, mai ales că suntem ocrotiți de rugăciunile știuților și neștiuților sihaștri care s-au nevoit de-a lungul timpului în aceste locuri izolate și încărcate de spiritualitate. În scurt timp terminăm cu oboseala urcușului, ajungând pe o culme, de unde se deschide priveliștea unui parchet forestier, pădure doborâtă, pe care îl străbatem la partea superioară. În funcție de antrenament, deplasarea de la locul unde am lăsat mașina și până la schit durează între jumătate de o oră și o oră. La mare depărtare, în munții Stânișoarei, vedem o stână, probabil pe muntele Tăciunele, mai sus de stână fiind probabil schitul Tăciunele, construit în perioada 1998-2000 și sfințit în 2011. Lângă noi, absolut uimitor, vedem amenajarea cu benzi de beton prevăzute cu scoabe metalice pentru sporirea aderenței, reprezentând, presupun, drumul principal de acces la schit. Cei drept la schit și înainte de el am văzut câteva mașini cu tracțiune integrală. Revedem peisajul superb al munților Stânișoarei, probabil cu muntele Tăciunele situat deasupra mănăstirii Sihăstria. După câțiva pași vedem o intersecție păzită de o troiță, dar noi mergem înainte conform marcajului cu cruce verde pe copaci. Schitul pe care îl vom vedea la finalul drumului nostru este o construcție relativ recentă, realizată după căderea comunismului, după 1992 și sfințită în 1996, de către prea fericitul părinte Daniel, patriarhul României, pe vremea când era mitropolit al Moldovei și Bucovinei. Schitul este închinat Sfântului Cuvios Daniel Sihastru, simbol al viețuirii pusnicești, și care, după tradiție, s-a nevoit în aceste locuri înainte de a se retrage în zona Purnei, unde și-a dăltuit în piatră vestita sa peșteră, Paraclis cu chilie, loc de pelerinaj. Recunoscut drept sfânt încă din timpul vieții, Daniel Sihastru a fost duhovnic și sfătuitor al Sfântului Voivod Ștefan cel Mare, fiind canonizat de Biserica Ortodoxă Română în 1992 și având ziua de prăznuire la 18 decembrie. De fapt, schitul este închinat mulțimii de sihaștri, bărbați și femei, știuți, dar mai mult neștiuți, care de-a lungul secolelor au pusnicit și încă mai pusnicesc în această zonă retrasă, sălbatică, specială a monahismului românesc. Am ajuns lângă o troiță și de undeva din față se aude slujba bisericească, deci suntem aproape. Ne putem potoli setea de la un izvor. Pentru a nu fi confundat cu alte ansambluri monahale și biserici dedicate Sfântului Daniel Sihastru, acest schit poartă mențiunea Râpa lui Coroi. Râpa lui Coroi este reprezentată de stâncăriile din vecinătatea schitului Daniel Sihastru și a mănăstirii Sihla și în ale cărei grote s-au adăpostit atâția pusnici, din care cel mai vestit este Sfânta Cuvioasă Teodora de la Sihla, care a viețuit aici la sfârșitul secolului XVII. Zărim turla bisericii.
Pe lângă cloponiță, intrăm în incinta schitului. Alți vrednici pusnici în sihăstriile râpelui Coroi sunt Chimonahia Emiliana Neacșu, 1917-1979, al cărei mormânt îl vedem lângă biserică, dar și cuviosul Pavel de la Sihăstria, duhovnicul cuvioase Teodora, Sfântul cuvios Iosif de la Văratec, ierodiacon Cristofor de la Mănăstirea Frăsinei, Schimonahia Isidora. La zi de mare sărbătoare, biserica schitului este plină. Iar mai recent au viețuit temporar în zona râpelui Coroi și Sfântul cuvios Cleopa de la Sihăstria, Arsenie Papacioc, Calistrat Bobu, Ilarion Antohi, Daniel Tudor, etc.